să vorbim acum și despre brandurile de ciocolată. De unde importi ciocolata, produsele? Am început să import ciocolată din Belgia, apoi am mers mai departe către Franța, am început să import de acolo ciocolată artizanală, care a avut o particularitate, componență de 100% unt de cacao și am reușit până la urmă să am și cel mai bun preț raport calitate. Apoi mai am încă 3 branduri din Spania. Și care sunt cele mai bine vândute de la noi? Cu siguranță Belgia. Cu siguranță Belgia, produsele belgiane oferă atât calitate cât și un preț competitiv la ora aceasta pe piața românească, plus că intervine și factorul de notorietate al produsului și al ciocolatei belgiene ca brand. Lucrez cam de 2 ani, eu sunt student, m-am angajat pentru că îmi place ciocolata, primești ciocolată gratis, bineînțeles. Și Radu e un bun prieten al meu și m-am gândit să-l ajut. Eu distribui ciocolata, aranjez un raft, iau comenzi, văd ce necesar e. Asta fac eu. Radu, ne-ai vorbit despre brandurile de ciocolată pe care le importi. Acum vorbește-ne și despre angajații tăi, despre colaboratori. Este destul de nou pentru mine să vorbesc despre angajați, deoarece începuturile mele au constat într-un om orchestră, până când afacerea mea s-a dovedit a aduce un profit. M-am implicat 100% în importul produselor, în distribuirea lor, în mercantizarea lor, în comunicarea lor, mai puțin în detaliile contabile pe care le-am externalizat, lucrez cu o firmă care se ocupă de aceste detalii. Mai nou am angajat un om care să-mi facă treaba la birou și angajez tineri care să distribuie ciocolata, să se ocupe de mercantizare, pe care eu îi coordonez și, bineînțeles, le completez eforturile, lucrând acum mai mult ca supervisor și implicându-mă în negocierea de contracte sau, eu știu, aducerea de noi clienți. Există un training primar pe care se face oricărui angajat. Când este vorba de studenți, le dau task-uri destul de ușoare, îi învăț practic unde să meargă în oraș, care sunt clienții, cum să trateze cu fiecare dintre aceștia, le prezint portofoliu, îi învăț despre produsele mele. Asta este, cred eu, cel mai important. Fiecare trebuie să știe cu ce se ocupă și ce vinde în primul rând. Avem și specialități din ciocolată, cum ar fi bobele de cacao, spărtura de bobe de cacao trasă în ciocolată neagră 70% fără gluten. Acestea sunt un produs în special destinat atât gurmanzilor cât și gurmanzilor care țin regim. Este un bun energizant, un tonic care tinde să satisfacă atât pofta și să și calmeze diverse senzații de foame scăpate de sub control. Avem și produse pentru pofticioși, cum ar fi acesta, se numește caramele șocolat. Sunt bucăți mari de caramel crocant, învelite în ciocolată belgiană cu lapte, peste care au fost presărate fructe uscate la rece. Este un produs foarte bun, recomandabil domnilor care doresc să facă un cadou de impact și care să lase o amintire foarte plăcută. De asemenea, că tot vorbim de produse de impact, și ciocolată albă cu diverse toppinguri, cum ar fi zmeură sau violetă cristalizată sau citrice cristalizate. Sunt de asemenea niște sugestii foarte bune de cadou, mai nou fiind și foarte sănătoase, fiind vorba de ciocolată care, deși este albă, are un aport de unt de cacao de 100%. Deci, cu siguranță,
nu va rămâne foarte mult pe șoldurile doamnelor și va avea și un efect foarte plăcut. Radu, la final te-aș ruga să ne împărtășești din planurile de viitor pe care le ai cu acest business și dacă în viitor vrei să-ți deschizi și un magazin de desfacere, pentru că momentan vinzi doar online. Momentan așa este, vând atât online cât și prin intermediul marilor rețele de retail. Pe viitor doresc să mă extind și la materii prime, doresc să import cacao și doresc să mai import și alte produse non-sezoniere. Din păcate, ciocolata este un produs sezonier, se vinde mult mai puțină ciocolată vara, pe căldură. Riscurile sunt destul de mari, nu atât la distribuitor cât la vânzători și revânzători, pentru că avem aici de-a face cu factorul uman. Graficele de temperatură nu sunt respectate întotdeauna, uneori nu pot fi respectate din motive foarte obiective. Dacă cumva există vreo pană de curent, nimeni nu poate să răspundă pentru asta. Și atunci riscăm un marketing negativ asupra unor produse care au un preț ridicat, iar pierderile pot fi de 100%. Afacerea este pe profit, nu este un profit exorbitant, însă este pe profit. Compania mea își plătește toate taxele, își plătește toți furnizorii și, bineînțeles, își plătește și angajații. Preferăm să lucrăm cu oameni tineri, cu studenți care doresc să învețe o parte de meserie. Eu cred că este o parte dulce de lucru, este o parte plăcută și nu punem foarte mult preț pe timpul pe care îl petrec ei efectiv la lucru, pentru că sunt foarte mulți timp morți, ci pe activitatea lor propriu-zisă, ceea ce fac ei, cât vând, cât livrează, cum se implică. Asta este mult mai important la ora asta decât câte ore stai pe scaun la birou sau știu eu, cât stai pe rețelele de socializare în fața unui computer simulând munca. Și ca o curiozitate personală, ce preferă românii în materie de ciocolată? Din fericire, publicul preferă ciocolata neagră, a început să prefere din ce în ce mai mult ciocolata neagră. Este din ce în ce mai căutată ciocolata extra neagră, ciocolata neagră care variază, care are concentrații de cacao începând de la 88% și culminând cu 100%. Se caută ciocolata fără zahăr, mai nou ciocolata fără gluten, încercăm să introducem pe piață și ciocolată fără zahăr și fără gluten, la un loc pentru cei care doresc să țină un regim. De asemenea, se caută și volumele mici de ambalare, gen 18 grame, 30 de grame pentru persoanele care chiar doresc să guste puțină ciocolată și să nu se trezească că abuzează de, eu știu, de 100 de grame sau 200 de grame sau 300 de grame de ciocolată odată. Sunt oameni care nu se pot opri din mâncat, ciocolata este un drog pentru ele, așa că preferă volume mai mici care să le satisfacă pofta de moment și eu cred că acesta va fi viitorul, având în vedere că cacaoa se va scumpi din ce în ce mai mult. Spre exemplu, anul ăsta urmează o scumpire de 3,5% pe piață. Radu, îți mulțumesc pentru prezența în emisiunea noastră. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost ediția de astăzi. Eu sunt Radu Dumitrache, vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și mâine de la aceeași oră. Seară plăcută în continuare! Despre timpul meu liber și hobby-uri, timpul meu liber nu prea există, pentru că este întotdeauna dominat de spiritul meu antreprenorial care preia control, practic nu am liniște dacă nu întreprind ceva. În zilele mele care ar trebui să fie libere, fie inspectez toate magazinele sau parte din ele în care sunt desfăcute produsele micii mele companii,
sau mă ocup vara de ajutorul pe care le ofer părintele meu în afacerea pe care o are în domeniul turismului alături de frații lui. Timpul liber, cum v-am spus, nu prea există. Am reușit până la urmă să îmi aloc 2 ore pe zi pentru practicarea sportului. Merg la sala de fitness, practic sporturi de contact. Dacă mai am timp vara, prefer să și merg să not. Ca și pasiuni, îmi place să scriu. Îmi place foarte mult să gătesc, mă pasionează gastronomia, îmi place să creez. Probabil că de aceea am îmbrățișat și acest domeniu sau m-a ales el, pe mine m-a fascinat, am simțit o chemare aici pentru că iubesc să văd rezultatul finit al muncii mele cât mai repede. Îmi provoacă o foarte mare satisfacție reacția oamenilor când se întâlnesc cu produsele pe care eu le desfac și de asemenea de care mă bucur foarte mult. Cred că ar suna ca un clișeu, dar trebuie foarte mult să iubești ceea ce faci, apoi este foarte important să știi să aștepți, foarte important să știi să aștepți și toate ideile bune au nevoie de un timp de incubație.